trec. Bun. Apare? 2, 3. Deci acum filmează. Filmează și tu avionul. Bună, eu sunt în avion. Ăsta e avionul. Ăsta e tata. Arată și tu. Asta e telecomanda. Asta e coada avionului. Și acum facem testul. Hai să vadă ceva din testul ăsta. Așa, filme. Încă o dată testul aici, la coadă. Bun, și acum Elicia. Și acum zborul. Zborul. Întinde. De ca un vântuleț. Ca un vântuleț, dar noi sperăm să fie treaba bună. Nu? Da. Hai la zbor! Zboricel! Ai, greu să prinzi avionul mergând. Aolea, ce mișto zboară! Acum filmez. Mult prea repede. Da. Hai, arată mai bine telecomanda aia. Hai să-mi dau cu supraviețuit. Telecomanda. Avionul. Oare a supraviețuit? Sperăm că... Da. Hai să vedem. Stai așa. Bun. Bun. Deci care e problema lui? Zbor prea repede. Se ducea prea mult într-o parte, ce Dumnezeu. Într-o. Nu? Spune-și tu în care parte măcar. Încolo duce, deci asta e prea jos. Și-a mai ridicat. Se arăt botul. Uite, se arăt geamul. Hei, stai. Hai băi, dar ce filmezi așa de aproape? Ăsta trebuie să stai departe. Cum vezi tu acolo? Ia. Uite cum văd. Cât de aproape filmezi? Așa nu se înțelege nimica. Nu? Nu filma în soare. Stai cu spatele la soare, duduiță. Buf! Acum cred că nu mai supraviețuit. Cel puțin Elicia sigur nu supraviețuit. Da, cel puțin. În rest, o fi nu fi bun, da, Elicia... Nu. Elicia Era s-o... o pală aici. Rota s-a îndoit. Hai să filmăm Elicia. Recunoști? Recunosc. Uf! De ce sunt jos aripile? Așa e proiectat el, să fie aripile în jos. Da, așa e modelul? Așa e modelul, da. Nu mai avem mult și facem un sfert de oră. Nu e nicio problemă. Doar 25 de minute te ține. Nu suntem angajați pe timp aici. Da. Am ieșit să ne simțim bine. Da, dar mie mi-e frig. Și trebuie să țin cineva camera? Nu. Nu. Deci nu. Tu nu? Altcineva. Hai, cine mai e aici să-mi țină și mie camera? Doamne iarbă, îmi ții camera, te rog? Nici tu nu vrei? Casă din Rubălac, îmi ții camera. Nici ea? Poate să mișcă prea tare aeronele astea, mă. Poate. Dă-le și tu mai încet, că văd că se poate. Păi, dar eu le-am mișcat mai rău încet, întâi. Da? Eu nu m-am uitat cum te-ai mișcat-o. Eu am filmat avionașul. Avionașul.
habar n-am. Dar eu filmam ori o pasăre, ori cu totul altceva. S-a deschis, la un moment dat.